crezi că le știi pe toate? Ai curajul să riști totul? Joacă Dublu sau Nimic. Dublu sau Nimic în deșteptarea la Europa FM, o nouă ediție. N-am dat niciun ban săptămâna asta, ne-am încurcat pe aici pe acolo. Așa că astăzi plecăm de la 300 de euro, dublăm la 600, 1200, respectiv 2400. 4 întrebări, 6 secunde pentru fiecare răspuns. Sper că e pregătită Oana din Tulcea. Bună dimineața, Oana! Bună, Oana! Bună dimineața! Ia uite ce veselie e la Tulcea, ce faci? Bine, eram la serviciu acum. Deja la serviciu? De la ce oră lucrezi? Da. De la 7. Și cu ce te ocupi? Poftim? Cu ce te ocupi? Ce faci? Proiectant. Proiectant. Păi și proiectezi de la ora asta? De la ora asta, măi, Ioana. Da, de la ora asta începem. Și mai sunt și alți colegi cu tine sau lucrați în gară? Sunt și alți colegi, dar acum sunt singură. Păi de ce? Păi că am ieșit afară, nu pot vorbi în birou. A, păi trebuia să ieși cu tine. Să-ți dea o mână de ajutor, că poate cine știe. Dacă se simte mai bine singură. Ai văzut ieri, mai mult s-au încurcat unii pe alții. Așa e. Da, ideea e că nu știam cine mă sună și... Ai sperat să te sune altcineva? Că noi închidem dacă nu e nicio problemă. Nu. E bine. Bravo. Bine, știi regulile concursului, sper. Ai 6 secunde ca să răspunzi la fiecare întrebare. Ai timp suficient să te gândești, dar totuși nu prea mult. Să nu întârzii, okay, ca să nu dai răspunsul corect după ce se termină cele 6 secunde. Luca? Okay. Oana, ne auzi bine? E tot în regulă? Da. Bine, Oana. Păi atunci să începem. 300 de euro. Începem, iată, Oana, de la 300 de euro, o mulțime de bani în dimineața asta. Da. Și pentru acest prim premiu trebuie să ne spui cum se numește cel mai cunoscut obiectiv turistic din Atena, colina sacră fortificată din centrul orașului. Nimic. S-a speriat și a închis, a fugit. Sună, dar nu cred că mai răspunde. Dar nu-mi înțeles ce ai zis. A zis nimic. A, nimic? Da, și a plecat. Uite că s-a întors și Vlad din Pribegi. Să vezi ce am pățit Vlad. La dublu sau nimic, ne-a sunat Oana din Tulcea. Da, și ai întrebat cum se numește Acropole. Lasă asta. Până acolo. De Acropole era vorba, da, ca să dăm și răspunsul pe care l-așteptam. Acropole era, da, răspunsul la această întrebare. Și Oana a ieșit afară din birou, ea e proiectant, lucra de la 7 dimineața, ca să vezi, la Tulcea se lucrează de la 7 în proiectare. Foarte tare, bravo. Și a zis, dar de ce nu ai stat cu colegii? Și a zis, păi nu, că am ieșit, zice că nu știam cine mă sună. Și de asta a fost foarte pe fugă cu noi, ca să înțelegi de ce a închis și... Și a închis și gata, asta a închis și s-a plecat oricum, banii rămân la noi, mai punem 100 de euro mâine la suma de plecare și începem plecăm de la 400. Da. Ce să facem? Luni am fost foarte aproape să dăm banii. Ce cu tine săptămâna asta cu întrebările astea? Ce întrebare? Hai mă, că asta era foarte simplu. Hai mă, domnul culo. Mai simplu. Mai ales că e țara noastră prietenă în care călătorim cu toții în masă, practic, vara. Asta da. E sigur adevărat. Că până la Atena n-ajungem de cele mai multe ori. Ne oprim mai aici, lângă granița Bulgariei, Halkidiki, Tasos. Tasos. Bine, da. Păi ne auzim mâine. Să ne cunoaștem vecinii. Dublu sau nimic. Cel mai deștept concurs radio revine mâine în deșteptarea la Europa FM.